La nici 17 ani, uimea lumea câștigând festivalul de muzică ușoară San Remo 1964, dar și concursul Eurovision din același an. Melodia compusă de Nicolo Salerno, Nonoleta, aducea italiencei Giluela Cinquetti un imens succes de public, iar vânzarea a milioane de discuri și primirea unui disc de platină completa amplitudinea simpatiei de care se bucura cea născută în Verona anului 1947. Per uscire sola con te, se tu vorrai aspettarmi, quel giorno avrai. După prezențele sale la Sanremo și Eurovision 1964, solista italiană continuă să înregistreze noi și noi piese, Dio Vintiamo, Si sau La Pioggia, fiind o parte din acestea. Cu ultima dintre piesele enumerate, Giluela își aduce publicul într-o stare asemănătoare cu cea de la debut. Deja arhicunoscută în Italia, dar și în lume, Giluela Cinquetti lucrează ca prezentator TV, continuă seria înregistrărilor, melodia Nonoleta este cântată în mai multe limbi, iar Alle Porte del Sol, lansată în 1973 și reînregistrată în engleză ca Ușa Soarelui și italiană, Al Martino, ajunge la 2 ani după lansare pe poziția 17-a în Billboard's Hot 100. Fără să-și piardă farmecul vocii și calitățile vocale, Giluela Cinquetti continuă să apară în public la o vârstă respectabilă, uimindu-și aproape ca și la debut spectatori. Non ho l'età, non ho l'età per amarti, non ho l'età per uscire sola con te. Merci Giluela. Arrivederci. Ciao.